Bine v-am găsit pe toți și vă salut! Bine ați venit din nou în Muzeul Kindriș Ilișești. Datorită unor probleme tehnice, am rămas restant cu unele difuzări a enciclopediei noastre, însă sperăm pe viitor ca în fiecare luni să aveți un reportaj nou. De data aceasta vă prezint din colecția de Biblii o piesă și anume o singură foaie din Biblie. Aceasta este și anume foaie din Biblia Gutenberg. Și vreau să spun despre acest Gutenberg că a fost un creștin catolic cu înclinație și în urmă devine parte din așa numiții pre-reformă, pre-reformați, adică cei care au încercat să facă reforma și a dat seama de valoarea inestimabilă a Bibliei și de importanța de a ajunge în mâinile oamenilor. Costul unei Biblii, datorită scrisului de mână și fiind un volum imens, cele 66 de cărți ale Bibliei, era greu de suportat de un om de rând. Și atunci Gutenberg realizează tiparul, prima tipografie din lume, deși sunt și alte teorii, însă eu am un proverb că cine realizează ceva în cămară și nu știe nimeni, nu cred că este o realizare. Rămâne și în istorie, totuși, ca prima tipografie din lume este a lui Gutenberg. Și aceasta, ceea ce însăși Gutenberg se exprimă, spune că nu este o realizare a tehnologiei, ci este un succes al credinței pentru a pune la un preț cât mai mic Biblia în valoare și în mâinile oamenilor. Și acum o să vă prezint un tablou în care Vasile V. Kindriș îl realizează și anume Johann Gutenberg, realizare în creion. Este un băiat cu un deosebit talent în artă. Gutenberg a trăit între 1400 și 1468. Probabilitatea tiparului, inventării tiparului, se încadrează pe la anul 1445. Mi-amintesc de un profesor universitar care spunea: țineți minte că e 1450, însă realitatea că e 1445 când Gutenberg realizează tiparul. Totdeauna când cineva realizează, inventează ceva, așa cum este logic, a avut concurenți. Ucenici care s-au angajat la el să-i fure meseria, îi da târcoale foarte mulți prieteni, invitați și neinvitați pe la el, și în cele din urmă se folosește de clădirea unei mănăstiri vechi părăsite și se retrage dincolo de oraș, unde lucrează mai departe și duce la îndeplinire această tipografie, adică perfecționarea ei, lucru cu cărțile și începe să-și plătească datoriile. Am impresia că Gutenberg este unul din marile personalități care a murit dator. El, ca să realizeze această tipografie, și-o dat seama și era sigur de succes. Și-a împrumutat bani din foarte multe locuri și cred că nu și-a mai plătit datoriile până la moarte. Toate. Din cauza că ceea ce nu a prevăzut Gutenberg a fost concurența.
Până aici a fost episodul nostru. Vă mulțumim, vă rugăm să dați like și distribuire și vă așteptăm, probabil, dacă nu vom mai avea defecțiuni tehnice, în fiecare luni. La